rog, aveam o primă întrebare. Hai, nu, if you have questions, putem să începem. Da. Prima întrebare? Prima întrebare. Asculți Reconectat. Conversații autentice despre relația cu noi înșine și cu cei din jur. Episodul de astăzi conține mențiuni de suicid și abuz. Dacă simți că-ți fac rău, ne auzim altădată. Patrick Brăila este regizor de film și activist trans. Primul său film, Pieptiș, e despre acceptarea identității sale trans în relația cu mama sa. Munca artistică și activistă a lui Patrick au ca scop amplificarea vocilor persoanelor trans. Am vrut să vorbim cu el aici la Reconectat, tocmai ca să înțelegem cum îți negociezi propria identitate de gen, tu cu tine însuți și cu ceilalți, într-o cultură care este încă foarte transfobă. Da, pentru mine prima întrebare ar fi ce ai învățat tu despre corp ca și copil, din familia ta, de la oamenii din proximitatea ta, referitor la pentru ce apreciem sau nu corpurile noastre, referitor la ce facem cu corpurile noastre, cum ne ocupăm de corpurile noastre, lucrurile astea, adică mai degrabă așa ce crezi că ai văzut în jurul tău la oamenii semnificativi din copilăria ta în direcția asta. Când mă gândesc la copilărie, mă gândesc ca la acea perioadă foarte fericită, idilică, frumoasă, în care am fost un copil foarte iubit. Și asta înseamnă pentru mine că a fost la pachet și cu libertatea de a mă juca. Oricum, am fost lăsat și să joc fotbal și să mă joc cu păpuși dacă îmi doream, nu prea îmi doream, și să mă joc cu alți copii, să mă murdăresc, să mă julesc și să nu fiu certat. Știu că dacă mă loveam pe afară și veneam julit în genunchi, mama nu mă certa, mă lua pur și simplu și mă ducea și îmi spăla rana și aia era. Eram încă un copil ca oricare altul care se lovește. Și asta mi-a prins foarte bine. Cumva, țin minte că toate vacanțele mele de vară erau la bunici, mai ales când am început școala, că până atunci totul a fost la bunici, dar și când se termina vacanța de vară, mama avea gluma asta că ne ținea pe mine și pe sora mea o oră în cadă să ne spele, mai ales că era perioada în care nucile erau verzi și noi le adunam din copac și le spărgeam și le mâncam și eram verzi de nuci și pe mâini și pe față și peste tot. Și asta e cumva o amintire plăcută. Complicațiile referitoare la corpul meu au apărut în adolescență. Mai exact, buba cea mai mare a fost că menstruația a venit în cazul meu destul de devreme, la 10 ani. Și asta mi-a și oprit creșterea, până atunci eram cam cel mai înalt copil din clasă și m-a lăsat în urmă, dar mi-a și dezvoltat corpul într-o manieră pe care nu mi-o doream. Am început să-mi crească sâni, menstruația, dar știam de la sora mea mai mare ce înseamnă și de la mama și o așteptam cumva, m-a ajutat acest model al surorii mele, dar tot nu mi-a plăcut. Și mai târziu, odată cu adolescența, vin și îndrăgostirile, vine hormonala aia specifică și m-am și îndrăgostit de fete, ca băiat, cu acest corp. Și atunci am început să caut în mintea mea metode de a-l face să arate mai masculin. Adică să maschez pieptul și să-mi pun ceva în chiloți, să arate like a bulk. Binding and packing se numește în limbaj transmasculin. Și de acolo am început eu cumva să-mi modific corpul conform identității mele de gen, care are un nucleu, un core transmasculin, care e foarte puternic, dar are încă o latură, o proporție care este fluidă. Și îmi place că se schimbă chestia asta, nu e... Încă explorez, chiar dacă nucleul meu este transmasculin și asta mi-e clar. Mie mi se pare foarte interesant și foarte bine că ai spus chestia asta și cumva îmi ridică simt așa mingea la fileu pentru o chestie care mă interesează foarte mult, fiindcă e totuși greu să fii un terapeut care lucrează cu oameni cu experiențe care sunt foarte diferite de ceea ce ai trăit tu în viața ta de persoană cisgender și aș vrea să știu despre disforia de gen și știu că tu ai vorbit despre asta ca începând sau acutizându-se în jurul vârstei de 17 ani, dar mă întreb, ok, 10 ani, menstruație, sâni... De fapt,
Eu am tot timpul încă dezbat în capul meu ce e disforia de gen. Is it real? Ar putea fi numită altfel. Ne naștem cu ea? Nu prea cred. Nu cred că cineva se naște urându-se, simțind o tristețe profundă referitoare la corpul său. Nu cred că se întâmplă asta. Cred că asta vine din atitudinea și din respingerea mai ales a celorlalți. Iar la mine gapul ăsta între 10 ani și 17 ani nu a însemnat durerea, a însemnat un disconfort, e adevărat, dar fiind iubit, fiind sprijinit, având prieteni, având privilegiul de a avea o educație, de a trăi într-un mediu cât de cât sănătos, să nu mă doboare, să nu mă afecteze. Ei, la 17 ani s-a întâmplat să mă îndrăgostesc pe Mirc și să primesc înapoi dragoste de la cineva care era cu 15 ani mai mare decât mine, de la o femeie. Aia de fost pentru mine a fost căzătura mea, pentru că, cu toate că eu m-am prezentat pe Mirc ca un băiat pe nume Patrick, de 17 ani, din turnul Severin, întâlnirea față în față, pentru că o perioadă a fost comunicare online, întâlnirea față în față m-a pus pe mine în situația de a recunoaște o minciună care nu era minciună. Să recunosc că sunt fată, doar pentru că corpul meu era feminin. Eu nu sunt și nu am fost fată și eu nu aveam atunci, copil fiind, și fiind practic prima mea relație și eram extraordinar de îndrăgostit, nu aveam capacitatea să spun, hei, dar nu sunt, ăsta este corpul meu. Nu aveam vocabular, nu aveam reziliență, nu aveam asertivitate să spun lucrurile astea. Și atunci am rămas cu această lucru, da, sunt fată, uite ce mi se întâmplă, uite ce haos creez în oamenii pe care îi iubesc, uite ce durere le provoc, uite că îi și înșel, uite că îi și mint. Și cu toate astea, eu abia târziu am înțeles lucrurile astea, abia de vreo 2 ani. Eu până atunci credeam că am trăit această primă poveste de dragoste, care a fost foarte marcantă pentru mine. Până de curând ziceam că a fost marcată într-un sens bun. Însă de curând mi-am dat seama că nu e chiar așa. Că acolo a existat o relație de putere. Era ceva între un adult de 32 de ani și un copil de 17, care a fost pedepsit, care nu a fost lăsat să se manifeste, nu a fost crezut, care a fost nedreptățit și care a fost ținut în această relație pentru că era dragoste acolo și didn't let me go. M-a ținut acolo și m-a pedepsit pentru că o înșelasem, pentru că mințisem referitor la corpul meu, pentru că zisesem că sunt cine nu sunt. Asta a fost de fapt căzătura mea. Ăla a fost momentul în care am simțit că sunt o rasă inferioară și că nu mai vreau să exist pe lumea asta. Pentru că până atunci mă gândeam, da, e o neconcordanță, ceva se poate face, ce mare șmecherie. Se nasc oameni cu diverse forme ale corpului pe care vor să și le modifice, e adevărat. Dar asta nu înseamnă că trebuie să urâm totul la noi sau să fim în total dezacord, cum să zic, să trăim într-această durere. Și mi-am dat seama că asta se întâmplă când a fost provocată de altcineva. Și de atunci, tot pattern-ul meu relațional intim a fost profund stricat. Asta m-a adus în relații abuzive, inclusiv după tranziție, mai ales de fapt după tranziție, m-a adus în relații abuzive, m-a adus în interacțiuni care m-au aruncat. Ok, nu-i mai zic disforie, dar îi zic poate PTSD, îi zic poate depresie, poate anxietate, are alte forme, dar e tot un torment, tot o durere. Și asta pentru că corp și pentru că cuvintele mele nu au cântărit mai mult decât exterior. Exact. Ceea ce cred că e foarte greu de înțeles pentru foarte multă lume, dar aș vrea să mă întorc la ceva ce ai spus și anume că nu aveai reziliența până atunci. Îndrăznesc din afară să stau aici să te contrazic, fiindcă mi se pare un comportament de reziliență absolută acesta pe care l-ai practicat primii 17 ani din viața ta, în care ai zis, ok, este o diferență, whatever, we will deal with it, adică o să se găsească soluții. Asta este, știi, din punctul meu de vedere, mind-blowing, adică este întruchiparea rezilienței, evident... Dar poate n-a fost destulă, nu știu cum să zic. Iată-te aici, cât e, nu? Da. Dar m-aș întoarce un pic la disforie, fiindcă este un subiect cu care vreau, nu vreau, sunt forțată să lucrez foarte mult.
când lucrez cu adolescenți trans. Poți să-i dai o scurtă definiție sau, mă rog, care... Asta este, că exact despre asta vroiam să vorbim. În capul meu nu are o definiție, fiindcă mi se pare că găsim acolo toate emoțiile pe care le găsim. De fapt, aș reduce-o la o rușine debilitantă, nu? Și mi-a plăcut să te ascult într-un alt interviu vorbind despre disforie, într-un fel în care a făcut foarte mult click pentru mine și în același timp pe care îl știam, dar nu pusesem în cuvinte niciodată în felul ăsta, și anume, noi n-am avea disforie dacă societatea n-ar accepta. Da, evident. Deci nu putem avea disforie de gen, fără să avem transfobie. Așa este, eu asta zic uneori, că noi, persoanele trans, comunitatea și microcomunitățile trans, suntem o oglindă a societății. Pentru că îmi vine uneori să urlu, băi, puneți-vă odată în acord cu voi, fiți bine, că vă e mai ușor un pic, ca să putem să fim și noi bine. Pentru că nu mai putem. Și nu se înțelege responsabilitatea fiecăruia în sine de a fi bine cu sine, pentru că asta generează la rândul său bine în jur. Cum suntem noi se reflectă, se propagă. Nu avem cum. Asta este realitatea. Și de asta îmi doresc. Eu dacă îmi doresc ceva pentru cineva e să fie bine cu sine. Atât. Și să facă orice îi stă în puteri pentru asta. De asta, de foarte multe ori, eu în decembrie am împlinit 7 ani de tranziție medicală, adică 7 ani de când mi-am administrat prima injecție cu testosteron care mi-a schimbat și salvat viața. Și mi-am dat seama că 7 ani au trecut, mi se pare că au trecut așa, într-o clipită, și mă aflu în postura asta în care mi-am imaginat-o foarte mult. Da, fizic îmi place, în sfârșit când mă uit în oglindă sunt eu, dar pe de altă parte sunt atât de multe alte lucruri care mai sunt de rezolvat și care fie din trecut, fie care s-au întâmplat în acești 7 ani, care au adâncit un sentiment de neîmplinire, care aș fi putut foarte bine să îl am cu mai multă grijă, cu mai multă terapie, poate, și reticența mea la început față de terapie, de exemplu. Eu la început am fost la câțiva terapeuți care mi-au zis multe lucruri, că I have daddy issues, că I have grandparents issues, că I have all kinds of issues. Dar nu am fost crezut la fel. Apoi, după ce am devenit activist, m-am întâlnit cu grupuri de psihologi, fie că sunt studenți, masteranți sau practicanți, în diverse, să le explic eu despre ce e vorba, când ar fi trebuit să fie invers. Și atunci am căpătat cumva această reticență. Băi, eu nu pot să găsesc un terapeut care să mă înțeleagă și cu care să pot să leg această relație profesională de încredere ca să pot să mă fac și eu bine. Și atunci m-am simțit singur în continuare pe acest palier, cu toate că mă simțisem singur, adică această singurătate perpetuă de specie, altă specie, m-am simțit altă specie, nu știu cum să explic. Uneori te simți altă specie pentru că simți că nu încapi, că nu aparții. Acest belonging, acest sentiment de a aparține este esențial. Și în rest este performativitate. I want to talk more about that. Și e exact asta, știi? Sentimentul de apartenență pe care nu îl ai și care vine la pachet cu rușinea, că rușinea asta spune, nu? Sunt defect și nu aparțin. Da. Și cred că e ceva în care putem să regăsim părticele din identitățile noastre pe care societatea nu le acceptă. Cred că e foarte greu să existi pe lumea asta și să nu existe o bucățică din tine care să simți că nu aparține, și că nu e la fel ca și cu cât trece timpul și nu o găsești, cu atât e mai dificil și mai greu. Adică eu am început tranziția la 28 de ani și jumătate, târziu. Târziu, pentru că de multe ori încă simt că cine a fost înainte de acest moment, 14 decembrie 2013, cu toate că am fost tot eu, a fost altcineva. Mă refer în capul meu la mine de dinainte ca la mine, dar ca altcineva. My feminine self. Latura mea feminină, fata din mine pe care nu mai vreau să o neg și nu mai vreau să o pedepsesc și nu mai vreau să o arunc în niciun alt hău al conștiinței mele și ai ființei mele, ci vreau în sfârșit să o împac. Pentru că am pedepsit-o prea mult,
foarte mult timp, 28 de ani jumate, am pedepsit-o fără să știu că nu e vina ei. Și mă refer cu toată gura și cu toată inima la această parte din mine, la feminin, pentru că nu mai vreau să o neg. Știu că a fost acolo dintotdeauna, cu toate că eu nu m-am simțit altcineva în afară de Patrick, mi-a fost clar. Dar de asta zic acum, uite, vocabular. În tot timpul m-am simțit băiat, apoi bărbat, până am început tranziția și mi-am asimilat adjectivul de trans și am zis că sunt bărbat trans. Acum, de câțiva ani, de când am învățat despre non-binaritatea de gen și despre felul în care pot și eu, cunoscând și alți oameni, să îmi chestionez în continuare genul, mi-am mai asimilat câteva cuvinte. Bărbat trans, aproape binar. S-ar putea ca peste ceva timp să fiu un bărbat trans, că la asta nu știu dacă o să scap, non-binar. Și acest aproape binar tocmai se referă tocmai la latura asta mea feminină cu care în sfârșit vreau să fac pace. Ceva ce am învățat ca psihoterapeut în dezvoltarea mea personală și profesională a fost, și e un lucru despre care multe curente psihoterapeutice vorbesc foarte frumos, este acest curent care îmi place foarte mult în ultimii ani, se numește Internal Family Systems, creat de Dick Schwartz și care este practic lucru cu părțile din interiorul nostru, cu our internal family. Și îmi dădea cu virgulă și nu știam dacă fac ceva greșit atunci când lucrez îmi vine să le zic, cu copiii mei, cu adolescenții cu care lucrez, fiindcă am văzut în diverse filme, în diverse seriale, pe internet, chestia asta de dead naming, de a nu pomeni despre persoana care era înainte, dar din punct de vedere psihologic, o găseam cumva nesănătoasă, fiindcă noi, ca să fim întregi, noi ca să fim bine, avem nevoie să integrăm toate părțile noastre, inclusiv aceste părți care poate au existat la un moment dat, există într-o mică măsură încă în interiorul nostru, și nu știam cumva ca și psihoterapeut cum să navighez chestia asta în legătură cu adolescenții trans cu care lucram. Și instinctul meu, într-adevăr, ăsta a fost să discut cu ei despre, ok, hai să nu urâm acea parte din tine. Nu știu dacă e posibil. Asta încerc și eu să zic. Dacă reușim să începem tranziția medicală, dacă ne dorim ca persoane trans, făcând cât de cât pace cu noi și făcând-o nu pe ură față de noi și de corpurile noastre, ci pe oarecare împăcare, să pornim împreună pe acest drum. Cred că asta e mare cheie, dar pe de altă parte, cum poți să o faci când toată esența ta despre asta e vorba, când totul urlă în tine, vreau să încep, că nu mai pot. Cum să împarți lucrurile astea? Și eu am ajuns aici după 7 ani de introspecție și experiențe, am 35 de ani. Asta este marele meu avantaj și încă dezbat în capul meu lucrurile astea. Eu cred că am ajuns la asta, pe de o parte am zis că e târziu, că am început la 28 ani, pe de altă parte nu știu, că mi-a dat niște insights în viață și în experiența trans pe care un adolescent nu știu dacă ar avea cum să le aibă. Însă știu că un adolescent trans care este susținut pur și simplu prin a-i se respecta prenumele și pronumele, atât. Și dacă îi se va permite să-i cumpere unui băiat trans adolescent un binder sau unei fete trans, nu știu, un set de machiaj, i-ar schimba viața. Până să vorbim de tranziție medicală, de orice, dacă mediul în care trăiește este respectful față de identitatea sa, care nu e un moft și nu e o alegere, cred că lucrurile s-ar schimba like that. Și am văzut chestia asta în puținii părinți pe care îi pot să-i număr pe degete la o mână, cu care am vorbit și cu care am putut să am o conversație omenească și să nu urle la mine și să mă amenințe și să mă trimită și să mă facă și să mă dreagă aproape să mă bată. Da. Și într-adevăr, viața acelor copii adolescenți trans s-a schimbat. Este altceva, oamenii ăia sunt funcționali, au timp în viață și în cap să se preocupe de ce le place, chiar dacă mai au momente grele, e adevărat. Dar astea se reglează în timp. Și aici, tot gândindu-mă la ei, adică pe cât de dorit ar fi să integrăm toate părțile sinelui nostru, este deosebit de dificil și vreau să validez lucrul ăsta și e dificil pentru noi, iată-ne aici,
35-36 de ani de zile de dezvoltare personală, oameni cu un insight foarte bun, zic eu, care au exercițiul ăsta poate de mici să se uite în interiorul lor și să se descopere. Cred că este foarte dificil. În același timp, cred că avem nevoie ca ăsta să fie, nu un deziderat către care mergem cumva, să ne dăm seama că retorica asta în care vreau să uit, vreau să șterg tot ce a fost înainte, poate să-mi aducă mai multă durere. Așa este, știi, asta s-a întâmplat în cazul meu. Când am început să-mi administrez testosteron, am simțit să resping cu visceralitate, aproape cu violență, toată viața mea de dinainte. Pur și simplu să o închid într-o pungă și să o arunc în neant. Asta am simțit să fac. Și a venit organic, a venit cu puterea cu care testosteron a început să funcționeze în corp și toată eliberarea aia psihologică care a fost imensă. Dar pe măsură ce trecea timpul, punga din neant se întorcea și îmi pica fix în cap. Nu, se întoarce. Și atunci am înțeles, băi, nu mai pot să pun din nou în pungă să o arunc din nou neant. Nu, trebuie să o deschid și să mă uit din nou în ea. Și să aranjez, să încerc să fac un pic de ordine în ce a fost și să fac ordinea asta pe iubire de sine și pe împăcare și să fiu eu practic cel mai bun prieten al meu. Să învăț să am grijă de mine, eu nu am exercițiu, să încă îl fac. Eu cred că avea acum un an, am învățat niște lucruri esențiale, n-avea grijă de mine, din nou am 35 de ani. Și cumva, nu vreau să fiu cinic, dar pe mine pandemia m-a ajutat toată treaba asta. Amen to that. Da. Adică am simțit că pot și eu să mă opresc și să stau un pic cu mine când s-a oprit lumea. Efectiv. Bine, eram și oricum bușit de burnout de vreo 3 ani deja și nu știam cum să scap. Dar acest exercițiu de a avea grijă de sine și de a face cu prieteni, că e the end of the day când pui capul pe pernă și doar tu cu tine. That's it. Și ăla trebuie să fie momentul în care îl pui în păcat. Și da, e greu, dar e super recompensator să faci exercițiul ăsta. Să stai tu cu tine și să vezi ce ai nevoie, ce vrei, ce-ți trebuie, cine în jurul tău, pe cine vrei în jurul tău, cineva din jurul tău îți face bine, îți face rău, ce-ți dorești, știi să ceri, știi să spui. It's ongoing. Inclusiv exercițiu de a pleca cu autocompasiune și cu iertare de sine în a ne uita către acest moment în care respingem cealaltă parte din noi și să spunem, păi ok, e un stadiu, e ok să fiu aici și cred că, ok, poate pentru noi care avem deja vârsta pe care o avem și citim și descoperim și mai știm unde să căutăm și cu cine să mai vorbim e una, dar cred că copiii și adolescenții au nevoie de oameni lângă ei care să poată să-i conțină și să le spună, băi, da, e ok să... Adică nu e bine că te urăști acum sau că urăști părți din tine, dar e o etapă în proces, pe drumul ăsta. Da, hai să le deconstruim, să vedem ce înseamnă de fapt. Că pot însemna o mulțime de lucruri. Această ură de sine poate să însemne foarte multe lucruri. Nu are doar o definiție sau nu are doar un filon. E mult de săpat. Mie mi s-a părut foarte interesant să descoper în unele ședințe, știi că ai amintit pandemia, este să-mi dau seama că aceste ședințe le-am avut online, eu de la mine de acasă, copiii cu care lucrez de la ei de acasă, ceea ce nu e posibil totdeauna, câteodată ne vedem și în cabinet, adică nu vreau să zic că terapia de acum înainte se va duce fix în online și numai acolo, dar am deconstruit povestea asta și am descoperit că, de fapt, disforia și ura de sine au un rol protector, într-un fel, nu? Să mă țină safe și ne întoarcem din nou într-o societate transfobă, de fapt. Să mă protejeze, să joc acest teatru, să fac toate lucrurile astea ca să fiu în siguranță. Ele cumva au un sens. Da, au un sens. De asta nici nu m-aș grăbi să dau o definiție disforiei. Și mă feresc în general de definiții pentru că există atâtea referiri la ea și atâtea definiții câte persoane trans există. Și așa cum pentru mine asta e experiența mea cu disforia de gen, pentru alți oameni pur și simplu ei simt că e din naștere. Și eu nu pot și nici nu-mi permit și nici nu vreau să descalific acest sentiment. Da. Da, și cred că asta aici ajungem un pic la
un subiect care pe mine, ca medic psihiatru și psihoterapeut în același timp, m-a pasionat și mă interesează, și anume felul în care avem tendința asta, și te-am auzit în multe interviuri vorbind și tu despre ICD, despre DSM, despre manualele noastre de diagnostic și tratament, care ne obligă cumva să dăm niște definiții foarte restrictive. Da. Ba chiar mă uitam ieri la un live pe altă tematică, tulburări de alimentație, da? Tot cu corpul suntem și tot aici, nu? Totul este corp, de fapt. Asta Exact. Și în momentul în care ne rigidizăm în aceste definiții, eu cred că pierdem complexitatea umană cumva. Așa este. Evident că manualele astea au un scop mai degrabă, știu eu, legat de partea financiară a actului medical și așa mai departe, dar partea mea de psihoterapeut nu rezonează cu... Mă bucur să aud asta. Îmi place să fac gruma asta, să zic salut, eu sunt Patrick, fost F64, actual HA60, încântat, conform codului de diagnostic. Nu mai este F64, sunt HA60 incongruent de gen. Mă bucur, mersi. Măcar s-a întâmplat acest pas important de a depatologiza din punct de vedere psihiatric identitatea trans și a muta-o în categoria sănătății sexuale și reproductive. Asta e un mare pas în față, dar cumva vine, asta e sentimentul meu, că vine a bit too late. Ca și decizia CEDO împotriva României de la începutul lui ianuarie, de la mijlocul lui ianuarie, ca și această adoptare a ICD-11 cu modificările de rigoare de către OMS, it feels like a little bit too late. You know? Adică în practică oricum știm deja lucrurile astea. La fel ca și cu decizia CEDO, o spun pe scurt. CEDO a zis în cazul domnului X și Y împotriva României că e nevoie de o procedură clară, simplă, transparentă de modificarea actelor și că ei, ca persoane trans care au fost obligate să se opereze și să-și facă intervenții chirurgicale asupra organelor genitale ca să li se permită schimbarea identității din acte, adică a fost o condiție, este o încălcare a drepturilor omului. În practică, datorită Justinei, ca să facem foarte clar lucrurile ăsta, Justina Ionescu, avocata și a domnului Y din cazul de la CEDO, vedem că se mai întâmplă asta, pentru că ea știe deja cum să abordeze cazurile în instanță. Noi în comunitate știm deja, știm drepturile, știm cam cum. Dar e bine dacă acum e reglementat, că practic de aici încolo se deschide un dialog înspre multe alte direcții. Dar e tot acest sentiment și pe care l-am, că uneori e o muncă extraordinar de mare pentru un pas care a putut să fie mai mare. Și în același timp este complet revelatoare din punctul meu de vedere disponibilitatea persoanelor trans de a merge atât de departe pentru a fi de fapt văzuți, auziți, pentru a exista în societate. Fiindcă de fapt ăsta este demersul în care eu am nevoie de bucata asta de hârtie care îmi validează cumva existența mea ca individ, nu? La nivel social. Apartenența mea la, știu eu, această comunitate din interiorul granițelor în care trăiesc. Da, asta e una dintre dorințele mele imense ca activist trans. Și nu numai, ca persoană trans, este să impun corpul trans în toată diversitatea lui ca normă. Pentru că atâta timp cât nu e normă, ne vom zbate pe toate palierele, inclusiv în intimitatea noastră, în continuare. Atâta timp cât se vor vedea corpuri trans, care acum încă sunt ceva out of the ordinary, ceva așa, dar în momentul în care se va discuta despre ele mai des, în care se vor privi mai des, vor intra într-un oarecare, urăsc acest cuvânt, normal, dar într-o oarecare obișnuință. Și asta va aduce multă pace persoanelor trans și s-ar putea și unor persoane cis. Da, fiindcă m-am gândit imediat în stilul meu egoist și self-centered la persoana cis care sunt eu și nu se regăsește de multe ori. Și de aici a plecat demersul Reconectat cumva, de la faptul că noi două, ca femei, nu ne regăseam întotdeauna în povestea spusă la nivel social, în media, să trăiești toată viața cu această imagine a ta în viitor,
în care va veni acel viitor în care vei corespunde standardelor. Un viitor în care vei fi slabă, zveltă. Dar și eu încă am chestia asta. Și eu încă o am. Eu acum și în continuare mai cumpăr blugi care îmi plac, dar sunt cam mici, în ideea că o să slăbesc și o să intru în ei și o să-mi stea mai bine. Și asta nu vine din creșterea mea masculină. No way, deloc. Nu. Vine din socializarea mea ca fată. Mi-este foarte clar că mă supără că I have still a booty. Mi-am cumpărat dintr-un second o pereche de pantaloni de training albi, frumoși, minunați. Am vrut să-i port de la Revelion. Când i-am pus pe mine, mi-am dat seama că mi se vede celulita. Am luat-o razna. Am stat după aia o oră să-mi dau seama de fapt ce mi s-a dat și cum mi s-a impus în această societate patriarhală condusă de bărbatul cis, alb, heterosexual, privilegiat, în felul în care și eu mă raportez la corpul meu trans, da, și nu numai. Dar asta vine, dar tot e reglementat. Deci corpul este instrumentul suprem al organizării și al funcționării acestei lumi. El poate fi o unealtă sau o armă. Da. Uneori e o unealtă, alteori e o armă. And it's ok. Să fie amândouă. Eu sunt conștient, eu sunt de la zodie, sunt rac. Nu-mi place conflictul neam. Sunt cel mai neconflictual om. Nu vreau să se certe lumea, vreau să fie pace, liniște, sunt calm. Dar uneori îmi dau seama că o unealtă se poate transforma într-o armă și că altfel nu se poate. Da, vorbesc cu vorba bună, cu argumentul, cu poziția respectabilă pe care pot să o joc foarte bine, că am acest privilegiu și să fiu considerat un om respectabil, cu toate că urăsc această noțiune de respectabilitate. Pot să joc asta foarte bine, dar știu că la un moment dat pot foarte bine să iau și razna. Pentru că toate avem o nebună în interiorul nostru. O isterică. Oh! Acesta este cuvântul. Yes. Eu îmi îmbrățișez isterica din mine. Să o arătăm, tocmai din cauza că ea este și a fost de sute de ani deja, nu? Foarte sancționată la nivel social. M-am învățat să las oamenii să intre în fața mea la cozi, să fiu lovită, înghiontită pe stradă și să trec mai departe, deși înăuntru meu fierbeam. Și, din nou, yin și yang, partea luminoasă și partea întunecată. Fiindcă mă uit la alți oameni din jurul meu și mai ales la familia mea, la femeile din familia mea, că ele trăiesc încă multă furie și nedreptate, care simt că le face rău și simt că îmi face mie rău când sunt în preajma lor, dar eu cumva am ajuns în timp, asta și că, din cauza faptului că am moștenit cumva asta de la tatăl meu, să am această chestie de, care sunt într-adevăr chestiile importante din viața mea, adică pe bune, chiar e atât de tragic că s-a băgat ăsta în fața mea, atâta poate el, ok. E adevărat, dar uneori trebuie să existe și un echilibru în chestia asta. Exact. E vorba de echilibru în orice. Nu poți să înduri la nesfârșit să se bage lumea în fața ta la coadă. La un moment dat trebuie să și zici, hei, stai, eram în fața ta. Și ok să existe un echilibru în asta. Cred că asta este, exemplu maxim de maturitate emoțională în relație cu alții, și anume limite sănătoase. Și peste tot ajung să discut despre limite. Mi se pare că avem o problemă fantastică cu a pune limite sănătoase. Primară, în grădiniță. Pardon, cuvântul despre limite, despre consimțământ, acolo trebuie învățat. Cum te speli pe dinți dimineața și seara, așa ar trebui să știi despre limite și consimțământ. Da. Și eu lucrez încă la asta. Limite corporale. Oleu. Fiindcă mi se întâmplă câteodată în cabinet să văd cum părinții au dificultăți în a-i ajuta pe copiii lor să pună limite sănătoase, fiindcă ei nu au limite sănătoase. Și după ce auzi despre această noțiune, trebuie să o înțelegi și după aia trebuie să o pui în practică. So it's a process. Exact. Adică mă gândeam dacă poți să ne dai un exemplu de struggle sau descoperirea ta cu limitele personale, poate legat de corp. Păi, cel mai bun exemplu sunt relațiile mele intime din ultimii, să zicem, 5 ani. De exemplu, uite, în anul 2016 am fost într-o relație abuzivă. Eu nu știam nimic despre nimic. Am fost într-o relație abuzivă din care am ieșit bușit după un an cu greu.
cu greu am ieșit, că se iese greu din așa ceva, în care s-a întâmplat să fiu manipulat, să fiu înșelat, să fiu furat, să fiu mințit, să rănească, deci everything. Am scăpat cu greu din asta și nu doar că m-a afectat inclusiv pe latura intimă. Adică mi-a dat, pentru că, începuse să fiind și o persoană inteligentă și știind unde să-mi dea, m-a doborât pe toate planurile, tot. Și să cunoști chestia asta la 31 de ani, 32, și să te bușească și tu până atunci să crezi că dragostea poate rezolva orice. Come on, man, grow up. Nu poate. Dar eu, cum sunt tare de cap, nu a fost singura relație mai abuzivă. Au fost interacțiuni altele care la fel mi-au deviat traiectoria din acea călătoria mea către pace și sine foarte mult. Și a trebuit să lupt. De fapt nu, după aceste 2-3 interacțiuni am considerat că eu nu mai pot fi cu nimeni, singur, la revedere, mi-e foarte bine, vreau să fiu lăsat în pace, este singura mea dorință, nu vreau altceva. Până nu a apărut această parteneră în viața mea care a început să vindece toate lucrurile astea, pentru că în primul rând mi-a respectat limitele. S-a setat această relație de încredere în care eu să pot să spun, hei, vreau să dorm la mine în seara asta, hei, am nevoie de un pic de timp să stau singur. Hei, mă deranjează dacă îmi scrii prea mult pentru că îmi reactivează o senzație pe care aveam când primeam acest rant în continuu. Se înțelegea chestia asta și astfel căpătam încredere să spun și mai mult și să înțeleg mai mult ce mi se întâmplă și să dau la o parte mlaștina asta de durere și să mai ajung mai la mal. Și încă e ongoing, încă se întâmplă chestia asta și sunt extrem de recunoscător și înțeleg că așa cum acele interacțiuni m-au rănit și m-au lovit foarte tare, acum eu știu că dacă această partenera mea ar fi apărut în 2016, nu cred că ar fi mers. A apărut în momentul în care eu am trecut prin aceste experiențe și ea, la fel că a avut parte și ea de experiențele ei grele, și să ne întâlnim în acest punct al vieții noastre, în acest punct de maturitate în care să ne aducem atât durerile cât și dorințele, cât și nevoile la masă și să le discutăm. Și este esențial. Adică cumva rezolvând chestia asta s-a transportat automat această liniște și în felul în care mă raportez la corpul meu și în felul în care funcționez din punct de vedere profesional și în felul în care interacționez cu familia mea, adică familia mea văd de un an alt om. Ei nu mai înțelegeau. Tata la un moment dat mi-a zis că eu eram tot timpul pe super frustrare când mergeam acasă și nu mai aveam răbdare și nimic nu era bine. Bine, asta avea și legătură cu bunica mea, că atunci când a trăit nu a știut de mine și a trăit 4 ani in my transition și a fost destul de greu și încă nu m-am recuperat din chestia asta, dar la un moment dat tata mi-a zis nu mai suport, că el exersa răbdarea asta, că ai mei se învinovățesc destul de mult că nu a făcut mai repede lucruri pentru mine și mi-a zis nu se putea altfel, this is it, a fost singura variantă și acum mă văd mai bine. Și pot și eu să le vorbesc la un moment dat, să zic, hai mamă, fă-mi și mie injecția cu testosteron, care e medic, până atunci mi-a făcusem singur. Sau hai că vreau și eu să mă operez în sfârșit la piept, că până acum nu m-am operat, tot din acest principiu, că am vrut să îmi iau la revedere de aceste părți din mine, care au fost cu mine toată viața, pe pace, nu pe ură. Să o fac și când sunt mai liniștit și când pot să zic goodbye, not get the fuck away. Asta a fost diferența. Și pot să vorbesc lucrurile astea în sfârșit cu ai mei. Deci cumva o minte care se preocupă zi de zi să fie, să supraviețuiască, să respire, nu mai are loc de hobby-uri, de alte informații, să te bucuri de soare, să te bucuri de nu mai e loc în minte. Asta nu e un spațiu infinit, e un spațiu finit și dacă tu pur și simplu rotești acolo în continuu, ruminezi pe cum să existi, nu mai poți nimic altceva. Iar cu cât trece timpul, cu atât chestia asta se agravează. Să nu creadă părinții că se întâmplă invers și că își revin copiii. Dar vreau să spun, părinții care nu își susțin copiii trans, nu trebuie să arunce cu hormonii în ei sau să nu se întâmplă asta, ci pur și simplu să îi creadă pe cuvânt. Și cine nu face asta ca părinte, îndrăznesc să spun, își abuzează copilul. Și am fost în această situație în care și eu mi-am făcut coming out-ul la 17 ani și mi s-a zis că e o fază de către părinții mei
Și eu atunci am zis, bine, hai să-mi fac un plan să le dovedesc alor mei că nu e o fază și a durat 10 ani în care am putut eu să găsesc acest avantaj, acest leverage, să mă duc înapoi să le zic, mamă, tată, nu a fost o fază. 10 ani. Unii oameni s-ar putea să nu aibă 10 ani. Și părinții care nu își cred pe cuvânt copiii comit un abuz asupra lor și îmi asum aceste cuvinte. Și au în casă niște copii care trăiesc în durere. Ce părinte dorește asta? Ce părinte vrea să își vadă copilul în durere, trăind care nu e mică? Nu e o gleznă scrântită. E o durere pe care poate atinge uneori dimensiuni care să ducă la pierderea vieții. Am fost acolo, din păcate. Și eu, față de mine, mi-am dorit moartea foarte mult. Și din păcate am cunoscut și oameni care s-au dus pentru că nu au mai suportat. Cu toate că au ajuns într-o comunitate, cu toate că veneau la grupul de suport, cu toate că erau acolo și simțeai, ok, you've made it, ai ajuns la noi. Și apoi nu mai e. A scris în scrisoarea de adio, nu aparțin. Cum gestionezi lucrurile astea? Cum gestionează părinții lui lucrurile astea? Adresându-se chiar și după moarte la genul greșit. Pentru că avem aceste studii care știu sigur că există față de comunitatea gay. Nu știu dacă ele există propriu zis negru pe alb, deși la nivel clinic, empiric, noi vedem dovezile și le-ai descris, că atunci când nu am suportul părinților, pot să am orice suport de pe lumea asta. Pe orice. Că nu contează. Da. Pentru unii nu este suficient ca să meargă mai departe și asta mi se pare wow, complet Me included. Și am la 28 de ani. Am făcut un film despre asta, rahat, avem nevoie de acceptarea lui maică-mea. Am făcut pieptiș, adică și am muncit mult la asta. Am muncit foarte mult la asta, așa este, da. Pe orice palier, trans or not, gay or not. Dacă simți că nu ai încredere, acceptare, iubire necondiționată din partea oamenilor care te-au făcut și care sunt responsabili de viața ta în primii ani de grija față de tine, da, atunci lucrurile pot fi fucked up forever. Dar zi-mi ce părere ai despre părinții care acceptă partea de trans, care fac eforturi în direcția asta și spun ok, acceptăm, îi spunem, i-am luat binderul, dar de ce nu învață? De ce nu? Unde e copilul nostru care se ducea la olimpiade? Unde e copilul nostru care era interesat de școală? Unde e copilul nostru care își făcea curat în cameră? Păi asta e un schimb? Păi nu ar trebui să fie un schimb. Adică îți luăm binder, dar du-te la olimpiadă ca să-l meriți. Pe merit. Trebuie să-l merite. Și cum îi putem explica oare unui părinte că chiar dacă faceți toate eforturile pe care le faceți, pentru copilul dumneavoastră este încă greu? Mai ales ca psihoterapeut mi se întâmplă să aud câteodată povestea cu cred că se mai și folosește de pretextul ăsta cu disforia. Deci părinții simt confront mai degrabă pentru ei decât pentru copii, cumva. Adică îi lasă ca pentru ei, nu pentru copii. Nu o fac autentic pentru binele copilului. O fac ca să fie copilul mai aproape de modelul pe care și-l doresc ei pentru copiilor, nu pentru indivizii care sunt copiilor. Nu? Nu știu. O să fiu eu avocatul diavolului aici. Fiindcă eu aud toate poveștile astea în care mi se spune, da, dar vrem asta pentru el, ca el să fie bine, fiindcă operațiile alea sunt scumpe, fiindcă hormonii aia sunt scumpi, fiindcă vrem să își asigure o independență, o autonomie, vrem să fie pe picioarele lui. Exact. Și din cauza asta îl împingem către școală și vrem să mănânce școală pe pâine. Ca să-l ajutăm, de fapt. Dar consideră că își ascultă copiii? Copiii consideră că sunt ascultați? Păi despre asta e vorba. Nu. Păi despre asta e vorba. Că poate să-i dea orice dacă nu există o conexiune autentică cu copilul ăla în care să existe încredere, în care copilul să-i spună îmi doresc asta și asta simt că îmi face bine și părintele să spună bine, dar hai să vedem despre asta, cum vine, sau poate e așa, sau să găsească împreună soluție, că e o altfel de relație, că așa cum vin la tine, nu? Să creeze această relație de încredere și să găsească soluții ei pentru sine, așa trebuie să facă și cu părintele.
asta este dorința comună. Eu cred că asta este dorința comună și a părinților și a copilor, să fie bine. Să devină niște adulți funcționali, sănătoși, împliniți. Că asta înseamnă și că au reușit și unii și alții. Dar atunci nu înseamnă că o părere trebuie să se impună asupra celeilalte. Înseamnă că părinții trebuie să înțeleagă că în această relație părinte-copil puterea e la ei. Există această relație de putere și să își asume chestia asta și să o folosească înspre binele copilului, nu împotriva lui. Eu te-am făcut, eu te omor. What the fuck? Este un proces de reparenting. Reparenting for everyone. For everyone. Mass reparenting. Exact. Dar am cu copiii această discuție în care încerc să le setez niște așteptări realiste și să zic faptul că părinții tăi te aduc aici, faptul că ei vin aici și stau de vorbă cu mine, înseamnă că sunt dispuși să accepte cine ești, dar e un drum, părinții tăi au pierdut și jelesc o fată, așa este, ca să se împace apoi și să poată să îmbrățișeze că au un băiat. Parteneriat. Și câteodată e nevoie, simt eu, să le spun copiilor lucrul ăsta, dar mi-e foarte frică, știi, să nu-i responsabilizez cu grija părinților lor prea tare. Ce le-ai spune tu copiilor despre asta? Cum le-ai setat tu niște așteptări? Sau ce crezi tu că ar fi bine ca psihoterapeuții care lucrează cu astfel de cazuri? Cum am putea noi să manageriem mai bine situația, fiindcă din cisul nostru este greu să înțelegem, poate, și să empatizăm 100%. Da, nu cred că, așa cum eu nu înțeleg cum e să fiu o persoană cis, nu știu că e ok. E ok să nu înțelegem. Nu putem înțelege după lumea asta. Trebuie să respectăm ca ceva ce nu putem înțelege. E ok. Dar ai dreptate. Și eu am chestia asta. Și eu le spun același lucru. E un parteneriat. Negociem acest parteneriat. Și excludem cât de mult putem din ecuație cuvântul vină. Conceptul de vină. Să nu mai aruncăm cu vină. Da. Și cred că aici deja progresăm un pic către povestea asta, nu? De masculinitate. Eu, ca bărbat trans, recunosc că în fața bărbaților cis mă simt în siguranță. Nu mă simt în siguranță, este corect spus. Îmi modific comportamentul. Mă simt dominat. Mă simt că trebuie să mă mulez pe calapodul lor ca să supraviețuiesc, ca să fiu acceptat, ca să belong. Și asta se traduce automat, pentru că nu este calapodul meu, într-o atitudine submisivă, prefăcută, neautentică, exagerată. Și după aia după interacțiunea asta eram, ce dracu, bă, Patrick? Hai că am mai vorbit despre asta, hai odată să depășim. La fel, eu mi-am dat seama când am început să fiu recunoscut pe stradă ca bărbat, felul în care femeile se fereau de mine dacă se întâmpla să fim pe aceeași stradă doar noi. Sau în aceeași măsură felul în care, da, mă simt mai în siguranță. Există masculinitate toxică și sănătoasă, ea poate să fie sănătoasă și poate să fie embraced. Dar când devine un instrument al dominării și al făcutului rău, practic, altor oameni, nu. Nu. Și da, trebuie să avem empatie față de bărbați. Ei ar fi bine să îi îndemnăm să își manifeste naibii trăirile adevărate, să vorbească despre ce simt, nu despre cu totul altceva, mai puțin despre ce simt. Îmi doresc chestia asta. For the sake of us all. Eu folosesc romgleza pentru că nu mă interesează Academia Română, nici Dexul, și atât timp cât în Dex femeie este definită ca muiere, nevastă, soție, oh my God. Cuvântul transgender, da, cuvântul transgender nu există și există doar transexual, care și ăla este o persoană care își schimbă sexul. Eu consider că pot să zic cum vreau. De asta folosesc romgleza. Da. Cred că este absolut ok să folosim cuvintele exact așa cum avem nevoie, doar să ne facem înțeleși. Și asta este ceva ce, de exemplu, eu am învățat de la un bărbat cis, straight, alb, și anume tatăl meu. Un bărbat misogin, la rândul lui, și un bărbat, nu știu dacă în egală măsură, dar un bărbat feminist. Toate părțile astea existau în el și acum, de-abia, la vârsta asta, reușesc să le integrez, din păcate, în absența lui, fiindcă tatăl meu nu mai e de 10 ani. Și
Îmi amintesc cum el vorbea în limba engleză cu efectiv ce cuvinte îi veneau la gură și mama mea, mult mai intelectuală, mai... Nu, de fapt erau amândoi la fel de intelectuali, dar ea era mai tocilară, ea este mai tocilară. Râdea de el și râdeam cu toții de... Păi, dar omul ăsta, așa cum vorbea el, se făcea înțeles peste tot unde se ducea. În schimb, maica mea, care era doxă de carte și încerca să vorbească cu accent și bla bla bla, în momentul în care trebuia să scoată niște cuvinte pe gură, se bloca complet. Și aici cred că e și o chestie de masculin-feminin. Relevanță în treaba asta? Cum să întreb? Nu? E foarte greu să te gândești că nu. E așa foarte greu, adică oricât de tare ai încerca să nu cazi în the rabbit hole și să vezi lucrurile prin filtrul ăsta, e greu de crezut, nu? Fiindcă e nevoie ca noi să fim luate în seamă, exact cum spuneam și mai devreme, să fim perfecte, nu? Da. Pe când la bărbați, poate că dezvoltura asta este mult mai apreciată, nu? Așa este. Noi am părea slabi dacă ne permite. Cu sexul atribuit la naștere, mai exact. Și eu am simțit concret această diferență în societate când am sărit pârleazul. Cum am fost perceput ca femeie și cum sunt perceput ca bărbat. Este palpabil avantajul pe care îl simt. Și este foarte mare. De asta sunt și feminist. De asta nu pot să nu fiu atent la temele feministe și să lupt inclusiv pentru egalitate de gen, nu doar pentru egalitatea persoanelor trans. Și cred că mișcarea feministă și mișcarea trans ar trebui să meargă, uite, așa. Dar vreau să te întreb cum, apropo de standarde diferite pentru bărbați și pentru femei și de cum ele pot să funcționeze și împotriva bărbaților. Apropo de, pentru noi nu e nicio problemă dacă suntem scunde. Înțeleg însă că pentru bărbați lungimea sau mărimea penisului și înălțimea sunt două dintre cele mai mari arii de complex din care poate izvorâ un complex. Că nu sunt nici înalt și nici nu. Asta vreau să zic. Aici vreau să ajung cu întrebarea mea. Cum navighezi chestia asta, fiindcă unii din copiii din cabinetul meu sunt efectiv dărâmați de faptul că nu sunt înalți. Aud frecvent: fetelor le plac bărbații înalți. Of. Da, este acest efort comun de a deconstrui, trebuie să-l facem. Uneori chiar zic trebuie. Pentru că uite cât mult torment pun în niște oameni aceste lucruri. Să deconstruim toate aceste stereotipuri, toate aceste standarde, să înțelegem de unde vin. Genul este o invenție, rasa este o invenție. Tot în jurul nostru sunt invenții, sunt produse ale creativității și imaginației acestei specii care ne-a permis să ne organizăm în grupuri mai mari de cât 100-150 de oameni ca să trăim așa. Dacă înțelegem acest lucru și începem să deconstruim toate aceste lucruri și să ne întrebăm constant: băi, ce e cel mai bine pentru mine? Ce-mi doresc eu? Ce pot să schimb și ce nu? Acceptă lucrurile pe care nu le poți schimba, schimbă lucrurile pe care nu le poți accepta. But be reasonable. Și nu am întâlnit oameni care sunt și înalți, au trecut prin toate etapele tranziției, de toate felurile și nu sunt împăcați. Ce facem atunci? Da. Nu ține de asta. Pentru că nu e de aici din afară, e dinăuntru. Da. Împăcarea noastră. I own it. Eu știu că nu pot să fiu mai înalt, pe tocuri oricum nu pot să fac 3 pași că pic. Asta este, nici nu-mi doresc prea tare, dar am încercat and it's nice. E greu, e foarte greu. Deci nu pot să fiu mai înalt. Deci este un lucru pe care nu pot să-l schimb. Ce pot să schimb într-adevăr este atitudinea mea, lucrurile pe care le spun, lucrurile pe care le fac, felul în care mă raportez la ceilalți. Iar legat de mărimea penisului, no offense, but I can have any size I want. I have that advantage plus extra pleasure. Dar a durat mult să ajung aici. So, asta e, mi-am dat voie să-i ofer corpului meu plăcere. Și asta a schimbat foarte multe lucruri. Plăcere autentică, nu plăcere cum văd în porn, în mainstream porn. Plăcere autentică, adică conectată cu mine însă, nu plăcerea self-soothing-ul detașat pe care mi-l iau, nu știu, din binge eating, din binging de alte lucruri, din orice din comportament. compulsii tot felul, da.
Și pe de altă parte să facem un asterix aici și să validăm și faptul că cu toții facem și self-soothing detașat, are și el un sens, de e nevoie să fim aware de asta și de multe ori văd acest self-soothing detașat la copiii cu care lucrez, care încearcă să fugă de durerea lor interioară în lumea ecranului, în lumea internetului. Și cred că aici din nou vorbim de un yin și un yang, fiindcă poate acolo există comunitate pentru ei, nu? Acolo există... Așa este. Îți povesteam mai devreme că avem aceste grupuri în rețelele sociale pentru adolescenți trans, unde oamenii vin și e bine că acolo avem niște reguli stricte și suntem acești adulți care suntem acolo permanent și nu lăsăm să degenereze foarte mult. Avem sfertul nostru de sfaturi, încercăm să fim acolo pentru ei, dar înțelegem că dacă ei nu ar fi acolo, ar fi în situații mult mai grele. Deci orice poate să funcționeze și în sens bun și în sens rău. Tehnologia nu e ceva rău decât dacă o folosim împotriva oamenilor. Ea poate să fie absolut minunat și este. La fel cu orice. Și cum facem chestia, nu știu. Cred că e fiecare caz individual, fiecare om e în felul său, are nevoie diferite și trebuie abordat diferit. Individual. Nu există rețete. Cum i-ai văzut tu pe oamenii din jurul tău ca și copil având grijă de ei înșiși, apropo de autocompasiune, de dragoste de sine? Știu eu, pe bunicii tăi, pe părinții tăi... Bunicul meu era omul, cred că, care avea cea mai mare grijă de el și cred că era și omul care iubea cel mai mult viața. Era omul care râdea foarte mult, era omul care se ferchezuia. Încă mai am niște haine de ale lui, le port sau le păstrez cu grijă și drag. Era omul care își dădea voie să se odihnească, să citească, fluiera când gătea foarte bine, asculta muzică populară de la un radio vechi, Philips, pe care îl agăța în vie când gătea afară, făcea cu drag meseria lui, profesor de română, învăța pe copii cu drag. Foarte mulți oameni îl respectau, toată lumea îl respecta și cu toate că atunci când aveam eu 10-11 ani a făcut un accident vascular cerebral și partea stângă a corpului nu i-a mai funcționat și asta vine la pachet și cu niște labilitate emoțională, cât am mai trăit încă 15 ani, deci în sine că am mai trăit încă 15 ani când a fost un AVC destul de puternic. Noi toți oricum eram fascinați de chestia asta, că râdea în continuare, iubea viața în continuare, îi plăcea să mănânce. Era gurmand fără să fie gras. Nu știu cum să zic, e modelul meu în viață. Și am zis că mânca fără să fie gras pentru că eu nu am reușit să preiau asta de la el. Așa era corpul lui și mi-am dorit să am, că de asta și hainele lui îmi vin în umeri, poate le mai scurtez, adică era și idealul meu de corp. Doar că pe mine genetica nu m-a prea ajutat în sensul ăsta. Bine, am și avut și compulsii de mâncare, că când dădeam de greu, dădeam iama în frigider, deci am avut și cumva acest struggle, dar el nu. Fiul de preot, plecat la școală de mic, la fel, relația lui cu bunica mea a fost modelul de relație pe care mult timp mi-am dorit-o. S-au înțeles foarte bine, au fost foarte uniți, s-au iubit foarte mult. Însă în rest, în familia mea, mai ales la bunica mea, ea având o viață mult mai grea în copilărie, fiind sora mai mare cu părinții, tatăl ei a murit destul de vreme și mama destul de bolnavă, a trebuit să țină casa, a dus-o mult mai greu și drept urmare ea și-a tratat corpul cu mult mai puțină empatie decât nu și-a permis. Ea a muncit extraordinar de mult, a fost omul cel mai ambițios pe care l-am cunoscut eu vreodată. Drept urmare, s-a cocoșat de spate destul de devreme. Mâinile ei nu și le mai simțea, adică s-au văzut aceste urme asupra corpului ei și văd aceste lucruri la mama acum. Adică se transmite și văd chestiile astea și la unchiul meu, această nebunie de a munci, de a te da peste cap să muncești, de incapacitatea de a te opri, să respiri, nu, întotdeauna poți mai mult, trebuie să muncești mai mult, o văd la ei. Eu acum încerc să o deconstruiesc. Tata, în schimb, nu.
El ține la dormitul lui, acum e în sfârșit pensionar, a lucrat foarte mult timp în ture și asta nu cred că i-a făcut foarte bine. Au destule boli ai mei care pe de o parte au venit din ritmul lor de viață, au avut și predispoziție genetică pentru asta, dar el doarme, citește, îmi place foarte mult că el are cumva și grijă de mama. De când s-a îmbolnăvit și a avut cancer acum 7 ani, a trăit această frică foarte mare că o va pierde și de atunci s-a schimbat foarte mult grija lui față de ea. Adică de atunci în fiecare dimineață îi face ceai și cafea, negreșit. Are grijă să aibă tot timpul nu știu ce apă, face curat în casă, spală vase, adică a luat obiceiurile astea pe care înainte nici nu intrau în discuție cumva. Și care nu cred că vin automat cu boala, fiindcă știm atât de multe cazuri de bărbați care au soții care au trecut prin boli foarte grave și nu se capacitează în felul ăsta, ceea ce legă mai degrabă de autocompasiunea care îi permite tatălui tău să aibă compasiunea asta față de mama ta și mi se pare ca psihoterapeut de familie aș vrea să subliniez un pic aici că tatăl tău seamănă cu bunicul tău, deci mama ta și-a găsit un model similar de fapt, partener. Uite, nu m-am gândit niciodată la asta, mai ales pentru că în primii noștri ani tata a avut probleme cu alcoolul și a fost greu, a fost abuziv din multe puncte de vedere acasă în primii ani, până când am crescut noi, eu mai ales și apoi și sora mea, de-am înțeles de unde vine comportamentul ăsta și am putut să-l iertăm. Și odată cu asta și cu introspecțiile, extrospecțiile noastre de a ne pune în acord cu noi, să înțelegem mai bine și să ne închegăm într-o familie mult mai puternică și mai unită decât am fost până nu de mult. Acum suntem în cel mai bun punct al nostru în care a fost vreodată. Da, that's a very nice point. I had no idea. Mulțumesc. Și mi-a plăcut să aud povestea bunicilor tăi, să observăm cât de diferiți erau, totuși au reușit să conviețuiască împreună, dar apropo de roluri de gen, nu? Poate bunicul tău își permitea să fie cumva, eu l-aș caracteriza ca pe un bon viveur, nu? Da. Își permitea chestia asta pe când bunica nu își permitea, fiindcă cred că este această idee în capul femeilor de multe ori în care ele duc greu, ele au datoria să se sacrifice și aș fi foarte fericită să oprim acest sacrificiu la generația noastră. Ar fi minunat. Eu încerc să-l opresc și la mama. Ați auzit vreodată la mame sau la femei de vârsta părinților noștri spunând, cred că m-am născut obosită? Adică eu am auzit și atunci nu știam să-i spun, bă, mamă, nu e așa. E din viața asta. Da, e de aici, de acum. Da. Abia acum învață să se odihnească. Ea, bunica mea se odihnea când efectiv nu mai putea. Când leșina. Da, aproape cădea de muncă și asta era. Știi, și cred că... Și asta ai pus-o și asupra noastră. Cu tot ce venea la pachet, cu atitudinea pe care trebuie să o aibă o fată și după aia o femeie. Că e o întreagă atitudine, nu e doar de muncă. Nu e doar de muncă. Da, hai să vorbim de feminitate și îmbătrânire, dacă tot am ajuns aici. Da. Vreau să te întreb cum ai văzut-o pe bunica ta îmbătrânind, cum o vezi pe mama ta, cum te gândești tu la îmbătrânire în punctul ăsta când încerci și să explorezi și partea asta, feminitatea asta. Adică... Uite, vezi, până și îmbătrânirea este mai acceptată la bărbați decât la femei. Vreau să zic cis, dar nu. Din punct de vedere al societății. Este mai cool să îmbătrânești ca bărbat, un bărbat grizonant nu are o prestanță, o prezență, pe când o femeie nu. Și văd felul în care își poartă acest proces femeile, mama mea, mai ales în ultimii ani, când devine atentă la lucruri de genul ăsta, ea destul de cochetă și se îngrijește și merge și se bucură când primește cremușoare și chestii de genul ăsta. La tata nu contează, la ele oricum cool că dacă și-ar lăsa barbă, el oricum nu a încărunțit, dar dacă și-ar lăsa barbă ar fi căruntă. So that's cool. Sper să fiu și eu la fel. Dar mă uit la mama și felul în care evenimentele emoționale au impactat procesul ei de îmbătrânire, mai exact la fel cum e la mine înainte și după tranziție, așa e la ea înainte și după cancer. Cam tot atunci a fost.
Ăla a fost momentul în care, pentru mine, fizicul ei, și nu numai, evident, s-a schimbat foarte mult. Ea a crezut că o să-i revină cancerul și asta va fi sfârșitul ei mult mai repede. În 2018, deci peste încă 5 ani, am crezut că a revenit. De fapt a fost o alarmă falsă și abia atunci, pentru că a fost alarmă falsă, a căpătat noțiunea că s-ar putea să fie bine mai mult timp. Și dintr-o dată, deci de la această informație că nu e cancer, s-a mai îndreptat de spate. E de atunci s-a plecat de spate, de când s-a îmbolnăvit. O văd și acum pe holul spitalului cărând toate pungile alea de cu drene, a fost o operație grea, adusă de spate, nemâncată de foarte multe săptămâni. Ea n-a mai scăpat de această cocoașă decât când a primit informația că nu mai e. Dar nu a dispărut cu totul. Acum se cocoșează de la muncă și de la modelul bunicămii pe care l-a primit și pe care nu are în totalitate capacitatea să îl înțeleagă, să îl disece și deconstruiască ca să-l folosească în beneficiul ei. Să preia lucrurile cu adevărat bune de la bunica mea. Și asta a făcut și cu mine, pentru că cu ei am stabilit de comun acord să nu-i spun bunicii mele și pe mine m-am îmbătrânit foarte mult chestia asta, adică față de un om care mi-a fost extraordinar de drag, să fac asta pentru mine, să încep în sfârșit și să nu pot să-i spun, să nu pot să mă cunoască și nimeni nici n-are cum să înțeleagă cât de greu a fost pentru mine. Dar asta m-am îmbătrânit, mi-a făcut aici. Am riduri aici și abia anul ăsta, dacă tot am avut timp vara asta, am început și eu să mă preocup cu ce să mă dau pe față ca să reduc ridurile. M-am sfătuit cu câțiva prieteni de-ai mei și prieteni și prietene, da. Am avut mai multe încercări, n-am scăpat. La fel, în pandemie, când trebuia să stăm închiși în casă, mi-am băgat mașina în păr. Am fost truns cu mașina și dintr-o dată părul de sus mi se părea mai rar. Panică. Ce ai simțit exact? Ia spune-ne. Nu a fost un sentiment plăcut, trebuie să recunosc. Cu toate că știu teoretic că eventually aș fi făcut pace cu chestia asta, dar nu mi-a picat bine, neam. Eram, nu cred, nu se, și vedeam cum creștea mai mult în laterale și la spate și bă, și aici era foarte leneș. Noroc că eu mai știam metode cumva, cred că mai mult pentru cap, pe dinăuntru, să mai îndesesc părul, că mă dădusem pe barbă cu niște chestii în care că să funcționeze și m-am dat cu alea și după aia mi-a crescut la loc de am putut să-l stilizez din nou astfel încât să nu se mai vadă, dar m-a afectat, recunosc. Și nu mă mai tund atât de scurt să rămân cu 3 fire, nu glumesc, I will make peace with it, dar nu a fost. Plus că sunt boli din astea de vârstă, de a doua pubertate se zice după 30 de ani, la mine a 3-a, mă rog, sindromul colonului iritabil, firar al dracului. E nasol. Și la fel mi-a apărut, n-am crezut la început, că mi-a zis partenera mea că am un fir alb în barbă și eu am zis nu, e blond. Și a zis nu, e alb total. Dar eu tocmai vreau să admir că n-ai niciun fir alb față de l-am smuls, îți dai seama. E doar unul, poți să-i fac față. Mai nu, șocul pentru mine a fost când am avut pe pubis, se zice corect. Acolo. No, acolo, da, nu știu încă. Acolo este, da. Salt and pepper. Categoric. Și la voi cum gestionați chestia asta? Cum e? Că suntem de aceeași vârstă, nu? Care dintre păruri? Oricare, it's still yours. Pe mine m-a ajutat fiindcă eu trăiam sindromul impostorului, care la mine se chema sindromul puțoaicei și mă temeam foarte tare să nu fiu called out pentru vârsta mea tânără, deși n-ar fi trebuit să-mi fac problema asta, fiindcă eu venind în psihoterapie pe filiera medicinei mai degrabă, am ajuns să fiu psihoterapeut după vârsta de 30 de ani, dar fiindcă nu m-am machiat, mă simt
foarte puștoaică. Eu așa mă simt, foarte puștoaică și eu cred că oamenii din afară mă văd puștoaică și puțoaică, știi? Dar vârsta mea mentală venea cu acest handicap că, mai ales lucrând cu adolescenți și cu părinții lor, I won't get the respect din partea părinților. Și atunci, în momentul în care au apărut Firele Albe, lucru care a coincis un pic în primii ani în care am început să lucrez strict în psihoterapie, fiindcă dincolo ești doamna doctor și chiar dacă ești domnișoara doctor, e un pic altfel, știi? Da. Dar aici m-am bucurat și chiar cumva le afișam. Le afișez și în continuare, dar acum nu mai e de acolo neapărat. Ce proiecte ai mai departe? Asta e ultima noastră întrebare de obicei. Îmi doresc foarte mult să mă reîntorc către creativitate, să mai pot să fiu, pentru că activismul de ONG m-a luat pe sus în ultimul timp și m-a îndepărtat foarte mult de ceva ce e foarte important pentru mine. Și atunci am pornit deja acest proiect de film documentar, care în sine un film jurnal, dar al cărui pretext este procesul meu de schimbare a actelor, că tot o chestie activistă, că simt să fac asta, dar în aceeași măsură simt să fac artă despre ce mă arde și atunci nu mă pot duce altundeva. Și mai vreau să și scriu, îmi doresc foarte mult să scriu și acum că am încheiat 7 ani de tranziție, că a fost frumos, simt să fac ceva cu asta pentru că simt să reanalizez cumva acești 7 ani prin jurnal, la fel scris, poezie, poate și desen și poate se încheagă ceva într-un proiect al cărui nume, de obicei nu am numele, dar am proiectul, da, de data asta am numele, dar n-am proiectul. Se numește Foria. Da. Nice. De-abia așteptăm să vedem. Mulțumesc. Dacă vreți vă arăt trailerul. Hai să ne uităm la trailer. Ascultare Conectat, un podcast Semiton Media găzduit de Cristina Petrescu și Mara Mărăcinescu. Pentru mai multe resurse, intră pe reconectat.ro. Îți mulțumim că ne ești alături.